Hai, salut, mă băieți, eu sunt Joey și astăzi jucăm din nou GTA 5. Suntem aici cu nebunul de Franklin. Nu știu despre ce e vorba în acest episod. Cred că trebuie să luăm mașina ori să furăm ceva de la ăla. Oricum, hai să vedem. Dacă vă plac episoadele, nu uitați de like, com, share dacă doriți să vadă și prietenii voștri. Bineînțeles, subscribe și activați clopoțelul ca să primiți notificare tot timpul când postez. Ah, văzut că mă oprește, mă oprește de o cască. Ok. Nu fugi după ele, mă, ne furișăm doar. Și o să vedem după despre ce e vorba. Chiar nu știu ce trebuie să fac, adică trebuie să iau geanta, dar mă gândesc că noi ce am văzut tuturor. Ar trebui să-l urmăresc sau să-i bag un bun în ceafă? Sper că mai am încă geanta, de-aia am fost așa tăcut. Că sper că mai am încă geanta, adică totuși. A, stați că nici nu au venit aici, e bine. Aia, polițiștilor, veniți să mă prindeți pe mine și omorâți cu ăștia, adică... Da, adică sunteți deștepți. S-a mortul că a fost ăla în spatele meu, că s-a ținut după mine. Băgam iași piciorul în el. Doar să nu intre pe străduța asta și am scăpat. M-au văzut, băgam iar piciorul. Mamă, ce a venit ăla dintr-o dată, bă. Cum au reușit să mă vadă pișații? Mă duc să mă ascund undeva. Că n-am ce să fac. Mă duc așa frumos pe aici. M-am uitat într-o parte, văd că e elicopterul după mine, cum naiba să fac? Mamă, stai că trebuie să iau ăsta. Cu ăsta reușesc să scap cu Zentornul sau ce e? Infernus, cică. Mamă, ce-i dă? Mamă, ce să mai mă prindă ăștia, mă? Ai, că aici n-au cum să mă vadă, de oriunde ar fi ei. Cred că reușim să scăpăm chiar acum.
prost sunt, doamne. Aici, dacă mă duc în fața, dau chiar aproape în drum, nu chiar în stradă, dar aproape sunt. I-am spus că reușesc să scap. A, era parcare aici. Aia că n-avem de mers până acolo cu Franklin și să vedem cui îi ducem. Cred că am văzut citit ceva Mike. Trebuie să-i ducem valiza asta. Cu mașina asta, John, nu m-a s-o țin pe drum că în 2000 secunde sunt acolo. Stai să vedem în cât timp fac o milă. Dacă nu mă scotea după drum. Încă puțin, încă jumătate de milă. Am aproape am ajuns. A, uite-l și pe Michael. El era, nu cred că era el. Mamă, ce îmi place cum merge mașina aia. Nu știu dacă ați văzut, dar aproape perfect am condus acum în ultima jumătate de milă. Intrăm aici în biroul lui Lester. O trec pe Mike pe Lester. Hey, you got him? Of course I do, homie. Here, thank you. So, all good? Sure, homie. So, is this shit for real? We just gonna rob the FIB and be allowed to walk by your boys like that? Planul încă se face. Probably not. Hey, Lester, what do you got? I don't quite know yet. Give me a minute. I'm not a fucking computer. Oh, maybe I am. Here's what I think. We have two options. The new security software goes into containment mode in case of emergency, you know, earthquakes, mudslides, acts of God. So we can plant some firebombs. They go bang, the emergency call goes out, we Oricum, hijack Lester tot timpul face it, show planul the ăsta bine. firebomb, and then we grab the containment drive. Or we could hack the system on site. We'll go in by air. Hope we don't run into too much physical resistance. Sounds relaxing. Either bombing our office ran by a division of corrupt government psychos or defeating one of the world's most complex security systems using our worthless ass ninja skills, huh? Nu mai avem doar de decis și de Meeny, miny, mo. găsit echipa. If you favor the firebomb containment drive option, you'll go in with that janitor's ID you picked up. It'll be at night when most of the workers are off. You mop the place and plant the bombs where we need them. Seriously, I got a mop? Yeah, you really do. They'll clock you on the cameras if you're play acting. You also need a fire truck to show up in when the bombs go off, and a getaway car stashed in a quiet place near the bureau so you can torch the truck and get out. The car doesn't have to be anything special. There shouldn't be any heat. Well, what about the other way, with the ninja skills? Now you choose that route, you won't be using the janitor's gear, but we had to cover all the bases. Now your FIB paymasters will have to provide you with a chopper and a pilot. Now you fly way up above the building, parachute in, and gain access to the roof here. Ah, nu, you'll need nu to be cred că o să armed aleg to eu the prima teeth, pentru mind you, că just in case da. the shit goes down. Mopping or parachuting? Wow, you're making this choice really difficult. Now Haynes has given us the leftover money from the Polito job to pull this mission, and the crew will be paid out of that. We keep the change. So, what's it gonna be? Fire crew, e mai so bine you așa. Do want a mop, okay? Well, you'll need a couple of gunmen. They'll go in with you as well. Bineînțeles, să-l luăm pe Gustavo. After what went down at the jewelry store, I could definitely take a chance on them again. Aici îl luăm pe ăsta. He's got a few scores left in him. Okay, that all look good to you? You are robbing the FIB here. Confirmăm. And we have a winner. I'll make the arrangements and call you when we're ready. Alright, shit, hit. You know, I'm still. O să urmeze ceva plăcut pentru mine, zic. It's real interesting. But I
I don't know if we can do it without you know who. Well, as long as he can't do it without us. După asta cred că o să-și ia o vacanță scurtă Michael cu familia lui. Adică eu cel puțin așa cred că e mai bine și așa presupun. Lester a oprit aici, ne-a povestit în episodul trecut că și-a oprit treburile. Iar trebuie mașină. La S e Solomon, nu? Da, hai să mergem la Solomon. Și după, cel mai probabil, o să închidem și videoclipul. Băi, ce-i dă de pe loc, mă, dar conduci și tu mai încei, mă, nu așa brutal. O să o pun eu mai imediat. Sau cel puțin în episodul viitor. Mi se pare că Amanda a scris acolo că o să-i dea o șansă sau ceva de genul. Mi-a spus eu că e pe aici, că n-avem de mers. Mult de mers, adică că de mers avem, dar nu mult. Ajungem imediat să te ajutăm și pe tine, mă, nebună, mă. Numai zboară mașina peste dâmburile astea. Îi dăm cu audio ăsta fake. Maha, mă, dar făceam asta realitate, cam atâta era acum. Nu te uita în telefon, că eu cred că din cauza că se uita în telefon m-am lovit eu acolo. Asta era problema. Mamă, cu mașina asta. Hai că imediat ajungem acolo bine. Că nu suntem departe. Okay, thanks, Daddy. Hey, what are dads for, huh? I mean, other than... Is he here? No, he's not around. We should try that hotel opposite the big construction site. O, să mă pună să mă văd de câteva ori. Până când o să-l găsesc, pun parul, pentru că așa e de obicei și atunci cu mașina. What are you signing? A plot petition? You better not be taking out credit like your brother. See him? I don't think so. Maybe we should look over at Cluck and Bell, Rockford Plaza. Mergem aici la mall, poate e aici, cred că o să fie. At the expo. People want to meet you after that video on Fame or Shame? Yeah, the videos. We found this prick? Not yet. Okay. How about going around the corner and back up the hill past Crocahoo? Mamă, dar mai am pus să mă învăr mult. Aici trebuie să fie cu siguranță. You finally made it, Dad. You raise your kids in Rockford Hills. Purple car, that's him. Fuck, he's on to you. Let's go! You should... Oh my God, you killed him! You killed him! You just killed him! I can't believe it! I knew this would happen! The cops are after us! Da, ne bate polițișcă. De o steluță n-am cum să nu scap. Trebuie să fiu inapt. Hai că mă duc și către casa aia. Bă, sirenele s-aud. Se aud sirenele în cartier. Vine garda să ne bage după grățile de fier, gratile de fier. Hai odată acum. N-am scăpat încă. O luăm frumos pe aici atunci.
I can't believe you did that! What? We had to be sure. I just wanted you to speak to him! Nu vorbim cu el, ci eu dăm direct. Hai că e aproape. Să mergem să ne continuăm treaba cu Solomon dacă nu o să mai se adauge ceva iar. I know there are sickos out there. My dad is one of them. Grow up, baby. Hai că ajungem acum aici la casa lui Michael. I ain't perfect, but I love you. I guess he really scared me, but I didn't know what. Well, then pretend it never happened. Like I try not to think about exactly what aspect of your creative expression enamored him so much. Și mașina mea a rămas acolo, nu cred. I'm glad I could use my paternal rage productively for once. Da, bineînțeles că am și ajutat-o. Continuăm, da. Da, mă știu că nici mașina asta nu pot să o folosesc. Mergem aici, la locul lui, la biroul lui Solomon, să vedem cum avansează filmul nostru, că despre asta e vorba. Da, mă, o să caut și fire truck, și mașină, și căcat. O să caut acum... Trebuie să dau foc la o mașină și să aștept Danu prima dată mă duc la Solomon. Pe locurile de handicapați că n-are nimic. Aici sunt parcate toate, ce dracu. Hai să mergem în biroul lui. Și să vedem cum a avansat filmul nostru, de ce s-a făcut seara. Iar zi, bă, nebună. Good to see you, Slick. Devin, the hell are you doing here? It's over, Michael. You done good, kid. You kept this bullshit up long enough to help me trigger a fantastic insurance payout when the plug is pulled. I love you. You're like my spirit brother now. Where's Solomon? He's out getting the negatives of film, whatever the fuck it is. The last dinosaur in town is about to get fossilized. What are you talking about? Look, the movie's nearly done, so if the plug's pulled now, the investors, meaning us, get a massive insurance payout. Meanwhile, I can use that to get the other major shareholder, the old bastard's idiot son, to agree to tear this relic down and let me redevelop the area for condos. And in this economy, the city's gonna let me build tax-free. I might even get some rebates. It is a brilliant thing, and it is all thanks to you and Molly's eye for the details of the insurance policy. Michael, they're fucking us! The suits! And they don't even wear suits! Wolves in turds clothing! Try not to take it badly, Mr. Richards. Were you ever a human being? Look, people used to like films, now they like what? Videoing themselves, beating off on their iFruit phones. Don't blame me. I'm a very spiritual person. I feel badly about this. But evolution's evolution. Gentlemen, Molly, namaste. Can I take the film now, Mr. Richards? My plane leaves in 25 minutes. Can't we do something? At least let me finish the picture, then close the place down. I'm afraid our timetable doesn't allow for that. Goodbye, Mr. Richards. La revedere. Mama, cum e? Păi cât de prost e ăsta, mă? She is taking the only copy offshore, somewhere nice and discreet. Analog. God, it's certainly got its complications. Michael, can you do something? No, he can't do anything, pal. It's an inevitability. Ce ai zis, mă? My wife got screwed by a yogi. And now I'm getting screwed by a yogi? Fuck that! I'm a producer! Nobody fucks with my film! S-a enervat. Get to the airport, talk to her. That's it. Ok, mergem să o căutăm pe Molly rapid. Mă, ce motor are mașina asta, la cum a făcut? Hai că-i dăm tare până acolo, o milă și jumătate. O milă și puțin mai mult de jumătate. Ajungem în vreo două minute, un minut, cam așa. Producer. I'm producing the goods. Don't do this, Slick. Think. She
She's got a police escort. She's on the way to my personal hangar. Security at the airport worked for me. I just want to get the film back before she does anything rash with it. Molly's highly strung. She's not going to stop and talk it out with a deranged killer chasing after her. That ain't who I am. Today, look, I don't want to hurt anyone. I just want to get my movie. Slow down and use your brain. Fun time is over. Încă jumătate de milă. Du-te, mă, penis diving, prostule, pișat, fraier. La merit, omorât, nu bătut, omorât. La cât de proze. Câteodată, adică de obicei, nu câteodată. Așa e el în general. Aproape am ajuns. What's she doing? Rashad, please calm down. We're here to escort you to the hangar. Băga mi-a piciorul exportată. Oops. Da, și eu mă duc. Mamă, ce merge aia, viteză maximă. Ei, pula mea, ce s-a dus. Mă, ce conduce asta, mă, dacă e ea la volan? Wow! V-ați dus. Au revenit din nou două mașini, mă. Dar ce încearcă să facă? Ăla a picat de, de mașină, văd că... Proze ăla. Hai. Băi, dă-i după ea. Uai, de... A mea. Retragere înapoi. Mamă, ce s-a întâmplat cu aia? S-a dus, s-a rupt-o ăla. A făcut-o. La sfârșit-o. Mama, în aeroport niciodată n-a reușit să scap de poliție, așa că o să ieși de aici cu asta 3 stele. O să fug. Cel mai bine e așa, că nu o să reușesc să scape altfel. Mama, nu pe aici. Unde naiba e ieșirea? La glonțul ăla cred că a venit din avion, nu că cred, ce sigur din avion a venit. Întoarcem rapid aici și dăm gură către ieșire. O barieră nu o să mă oprească în niciun caz. Hai că mă duc înspre căparea de poliție. Lăsat acolo curba, bă, gamiaș piciorul. Practic m-am învârtit pe degeaba acum. Oh,
Hai să-i dau cât mai pot. Dă-i odată, băga-mi iași piciorul. Sigur mă văd de aici. Adică așa cred eu. Și așa presupun. M-a văzut? Aia nu m-a văzut. Nu m-a văzut. Nu m-a văzut. Să vă fut. Dar s-au dat jos acolo, m-au băgat în gura lor. Cam atât a fost și cu direcția. Hai că-i dăm tare pe aici în speranța că o să scăpăm. Aproape sunt funda motorul. Nu mai urc că... Întoarcem aici și încercăm. Fugi, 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 fugi. Oare dacă mă ascund aici? Poate nu o să mă vadă, stai că încerc să văd dacă nu reușesc să scap acum, îmi bag piciorul. Așa am revenit, hai să vedem dacă scăpăm. Am scăpat... Jură-te că am scăpat. Nu mai știu să pățesc ceva când le-am luat asta. Devin Weston's legal counsel get juiced in a jet engine. Oh, that Molly woman? Oh, Lord, that's horrible. You have no idea. She panicked, went crazy, and ran into it. But I saved the print. Let's go, Paige. We still got our movie. You believe that analog thing? It's all digital. We have backups everywhere. I mean, we're shooting on green screen. Well, you could have told me. I'm sorry. Look, I thought you knew. Mergem pe aici, pe șina de tramvai. Ok, can you invite my family? They can finally have something to be proud of me for. Of course! It's already on its way by courier. Alright. Shit. I'll get ready. It was an American divorce, by the way. The movie quote. Obviously. Frumos, frumos, frumos. Bă, mi-am făcut eu de lucru oricum, mă băieți, cam asta a fost și episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like.com și să vă deși prietenii voștri dacă doriți și subscribe. Bineînțeles, activați notificările ca să activați clopoțelul ca să primiți notificare tot timpul când postez. Eu am fost Joy și v-am lăsat. Salut!